Ce se întâmplă când stai 100 de zile în închisoare? Ziua 1. Șocul de la intrare lovește puternic. Creierul îți eliberează dopamină de supraviețuire când ușile se trântesc. Te simți ca un NPC pierdut, îmbrățișând salteaua, în timp ce toată lumea se uită la tine ca într-un lobby de GTA. Ziua 10. Somnul e distrus, cortizolul e sus, un tip mare tot întreabă de patul de sus, iar tu afli că mâncarea de pușcărie e carne misterioasă, cu regret pe lângă. Ziua 30. Se activează modul pușcărie. Frica se transformă în concentrare, umerii se lățesc, mersul încetinește și mănânci fiecare firimitură ca și cum ar fi pudră proteică. Ziua 50. Intră dominanța. Postura se fixează, privirea devine rece, iar tatuajele noi apar ca niște semne de respect câștigate. Ziua 80. Ești construit serios. Venele ies, maxilarul e încordat, timpul de reacție e ascuțit, iar curtea te tratează ca pe personajul principal. Ziua 100. Transformarea e nebună. Versiunea moale de afară a dispărut. Ești forjat de pușcărie, tatuat, mental pornit. Avertisment. Înainte de a continua, vreau să vă avertizez că telefonul vostru ar putea fi spionat de o aplicație radio albastră. Apăsați pe Share, apoi pe More, iar dacă vedeți această aplicație, ștergeți-o imediat. Fragil. Supraviețuire pe rău.